Flaviu Stoican profită de sărbătorile de iarnă pentru a sta mai mult cu fiica sa, Lorena. Au împodobit împreună bradul de Crăciun acasă la Severin, acolo unde antrenorul dinamovist a început să facă primii pași în fotbal. Cei doi au așezat frumos ornamentele de sărbători, beteala și instalația, însă au sărit voit peste decorarea vârfului bradului. Steluța lipsește din acest brad. Steluța, a, fiind globul sau ce? A, lipsește, nu ne-am gândit să îi punem, că normal trebuia să aibă ceva de acolo, dar nu ne-am gândit. Asta e acum. Mergem doar pe mingi, fără... Roșu, mult roșu, că chiar de frumos roșu, asta e floare frumoasă. Sunt convins că în marea majoritatea oamenilor le place roșu. Că o fi alb cu roșu, e și mai bine. Antrenorul dinamovist spune că acasă simte cel mai bine sărbătorile de iarnă, în sânul familiei, la părinți și la socri, dar și alături de prietenii din Severin. Sunt sărbătorile, chiar mă vin cu drag și sunt bucuros că mă reîntâlnesc cu prietenii, cu familia, cu toată lumea care este alături de mine, chiar dacă atunci când eu sunt plecat, nu sunt fizic acolo, dar cu sufletul sunt alături de mine și cu mare drag mă întorc. Cum veți petrece Crăciunul acesta? Veți merge la părinți? Ați tăiat porcul? Da, merg la părinți, la socri, în general la prieteni, la rude. Da, mi-e drag așa, mi-e drag pentru că, mai ales în aceste zile când sunt sărbătorile, toată lumea este mai veselă. Pentru a profita din plin de vacanța dintre tur și retur, Flaviu Stoican ne-a spus că își va petrece și câteva zile la munte. Acesta va merge la Rânca împreună cu soția și fiica pentru schi. De altfel, aceasta este marea sa pasiune în afara fotbalului. Trebuie lângă să merg într-o stațiune de schi, pentru că chiar îmi place atât mie cât și fetei mele, soții, chiar suntem înnebuniți după schiat. Este o pasiune a familiei și schiată. Da, este o pasiune, nu suntem profesioniști, dar ne descurcăm și ne descurcăm, eu zic, destul de bine. Problema este să vedem dacă avem zăpadă, că ce am înțeles sunt ce se anunță la vreme, că nu prea ar fi zăpadă. Sperăm să fie. Pentru Stoican, acestea sunt cele mai frumoase sărbători de când a început cariera de antrenor. Numit principal la Dinamo pe 22 septembrie, mehedințeanul a dus echipa pe locul 5 cu mari șanse de a prinde un loc de cupe europene.